e și o soacră în Parlament. Alertă! Alertă antifascistă! Prieteni rău. Și gen, zici-mă, DIY. Votați Călin Georgescu. Mergem sau? Nu scrie în notițe. Asta e pentru secunda mea. Puteți să vă mișcați. Am văzut-o efectiv decât în povești. Da. Ușor spre masă și între masă și canapea. E baia de la Bănescu. Haide, că ești cu noi acum. Să fie și cu cafea, și cu prăjiturele, și cu bijuterii, și cu de toate. E o lună între copaci, dar nu contează. Cu ce vă pot fi de folos astăzi, domnule rege? Zâmbiți la poză. Cam pricey, dar... Tot același căcat face, doar că-s granule. Ia băi, Unde sunt alea 15 grade? Haideți acasă. Poate un autograf? toate. De ca să aveți Tare. Nu nimic la ca lumea. Da, o să învăț. Îi dau chestii. Am început un alt tratament pentru el acum. Lua ceva sănătos, ca de obicei. Sănătate. Deci e super evident că care știu. Să iau, să fac prieteni. În dezacord cu tot ce ar trebui să fie. Din oraș. Sunteți de o zi aici? Eu stau aici. E mare treaba. Este super! Ah, ba da. Să fii cu minte și să stai cu bodnița, da? Cred că e timpul să ne culcăm. După cada ce în spate, prieteni.